Cum spune că se numește? Dincolo de lac, știu, hai. E polițist? Nu mai spun. Nu mai zic, promit. Dincolo de râu. Nu. Dincolo de ape. Nu. Dincolo de lac. De James. Într-un mic orășel de munte locuia el. Un tânăr tăietor de lemne, care în acea dimineață se trezi cu o durere mare, mare de cap. Se duce în oglindă. Se duce și se uită în oglindă. Și se sperie de propria lui înfățișare. Și zise, două puncte. Doamne, ce cearcă-ne! Într-adevăr, era foarte obosit și îl durea capul foarte tare pentru că cu o seară înainte făcuse ceva ce nu-și mai amintea. Încercă din răsputeri să-și amintească ce a făcut aseară. Se mai uită odată în oglindă. Se mai uită odată în sus, odată în jos, odată în stânga, odată în dreapta și în dreapta văzut ceva. Un obiect misterios. Îl ridică și îl folosi. Iată răspunsul la întrebarea ce am făcut aseară. Însă deodată două bătăi în ușă se auziră foarte puternic. Se duse repede la ușă și deschise. Nu era nimeni. Închise ușa. Ciudat. De obicei oamenii nu vin aici, în locul acesta foarte, foarte îndepărtat, dincolo de lac. Da, deci acolo locuia el în cabana sa, dincolo de lac. Și astfel, stând în cabana sa de dincolo de lac, în timp ce se juca cu pușca lui de jucărie, Martin, căci ăsta era numele, mai auzit două bătăi puternice în ușă. Deschise ușa și uite-l, era chiar el, detectivul Morgan. Urât! Cât se poate de urât era! Era atât de urât încât peștii din lacul în care era cabana dincolo de el s-au speriat și n-a putut să pescuiască tipul care pescuia de obicei acolo. Intra fără să fie invitat. Pe lângă urâțenia sa, nesimțirea lui debordantă îl făcu pe Martin să reacționeze neașteptat. Și zise două puncte. Cum te numești și de ce intri pe proprietatea mea? Vezi că ți-am spart oglinda ta și din gură. Și atunci detectivul, după ce sparse oglinda, luă o bucată de oglindă de jos și zise două puncte. Uite-te bine la tine, e ultima oară când o să te mai vezi în oglinda asta. De dacă s-a spart. Bineînțeles, faci pe deșteptul cu mine? Ce știi despre ce s-a întâmplat aseară pe partea cealaltă a lacului? Dincolo de lac, adică. Dincolo de lac, adică... Ce bine că vocea care e în capul meu câteodată vorbește are... Hai, știu că știi tot, te anchetezi de 3 luni de zile, te urmăresc din copacul ăla de deasupra casei tale. Nu mai respira, nu mai gâfâi, zi odată ce ai de zis.
Într-adevăr, detectivul stătea în copacul de dincolo de lac, față de poziția în care se afla casa dincolo de lac. Și atunci, grăsuțul nostru zise: Pădurarul nostru al zonei de dincolo de lac a venit aseară la mine cu un recipient de sticlă cu rom. Și am stat la mine și am băut. Și atunci, detectivul îi spuse ce s-a întâmplat cu pădurarul. De fapt, nu-i spuse, îi arătă. Să o adun și pe asta, că sunt bucățele. Și detectivul, când avea de gând să vorbească, o făcea tare. Vezi pozele astea? Zic că le vezi, da? Da? Le vezi? Le vezi? Astea sunt pozele cu ce ai făcut tu aseară, după ce v-ați îmbătat foarte tare. Aici îl ciopărțeai, aici îl făceai rondele, aici îl dădeai prin mașina de tranșat carne. Acum înțelegi, da? Înțelegi, da? Știi ce ai făcut, da? Nu mai fă pe prostul, da? Și deodată detectivul a avut un infarct și muri. Dă pastilele din geacă, da? Mi le scoți, da? Și de buzularul stâng, da? Le scoți mai repede, da? Dacă nu vrei să mă omori și pe mine cum le mor pe ăla, da? Înțeles, da? De ce le iei tu? De ce le iei tu? O să mor și tu, da? O să mor! Și muri. Iată încă un cadavru. Iată încă o problemă din care Martin nu știa cum să iasă, aflându-se în cabana sa dincolo de lac. Însă deodată, în spatele său, apăru ea. Femeia misterioasă în roșu. Era de o frumusețe debordantă. Mai degrabă te puteai uita la soare decât la ea. Atât de frumoasă era. Era atât de frumoasă încât florile de lângă ea se ofileau pentru că nu mai puteau suporta frumusețea asta. Era atât de frumoasă încât nici eu nu mai pot suporta frumusețea asta. Și lacul secă și peștii se aruncau în barca omului care pescuia de obicei în lac. Martin văzut-o, zise Dobu: Cine ești? Femeia făcu atunci un gest total neașteptat. Lucruri misterioase se întâmplă dincolo de lac. Lucruri care probabil nu au sens. Lucruri care probabil văzute din afară par a fi o prostie. Însă aceasta este viața lui Martin, cel care taie lemne în cabana sa dincolo de lac. Sfârșit.